Salutare toată lumea și bine am găsit la extragerea giveaway-ului care l-am făcut pe 20 octombrie, adică acum 2 zile, adică marți sau miercuri. S-au strâns aici câteva comentarii, nu multe, da, s-au strâns și am pregătit aici random.org să vedem cine câștigă locul 1, v-am zis, este un site de cont premium, un cont premium. Și locul 2 un site de cont premium și locul 3 tot așa. Și sunt aici 5 comentarii, 2, 4, 5. Ok, sunt 5 comentarii, maxim 5. Aici o să pun 3, generate, 4, 1, 2, 3, 4. Distrugere PvP a câștigat un cont premium, felicitări, o să-ți dau un mesaj pe privat. Cu acel cont premium, de fapt cu Skype-ul meu și o să-ți dau pe Skype contul premium. Haideți să mai dăm încă o dată să vedem. Locul 4, nu, locul 5. 1, 2, 3, 4, 5. I'm Alex a câștigat un site de conturi premium, de unde poate să-și ia conturi premium, care cred că merg, nu sunt sigur. Hai să mai dăm și încă o dată. Am văzut numai 5, 4 un pică. 5, 5, 5, 4, 5, 3. 1, 2, 3. Marius Gaming HD a câștigat și el tot un site de conturi premium. Dar am Alex că dacă a fost pe locul 2 a câștigat un site de conturi premium și un cont premium. Și Marius Gaming HD a câștigat un site de conturi premium. Sper să nu vă supărați unii dintre voi pentru că n-ați fost voi aici. Pentru că la 100 de abonați o să fac iar un giveaway sau la 150, dar o să fac și la 100 pentru că am 60. Și am văzut că am strâns foarte repede abonații și sper că putem să strângem până la 100 sau chiar 150-200. Înainte să închid acest videoclip, vă spun încă o dată câștigătorilor că o să le dau eu un mesaj pe privat cu Skype-ul meu și o să le zic să-mi dea ad pe Skype. Și unii de aici, X-Micro e un prieten și el a fost chiar pe primul comentariu, cred că l-a dat, nu. Nu l-a dat el primul, cred că l-a dat ultimul și cred că de aia a câștigat, pentru că avea șanse foarte mici să pice el. Și nu uitați să dați și voi un like la videoclip, să vă abonați și să mă susțineți în continuare dacă vreți să mai fac videoclipuri și să lăsați și mie în comentarii niște programe de filmat, pentru că mie OBS-ul când filmez Minecraft îmi merge filmarea în lag, dar Minecraft-ul merge foarte bine, adică filmez am 80, 90, 100 de FPS-uri, dar pe filmare se vede foarte lag, adică în frame drop-uri, merg puțin frame drop, dar nu mie în joc, pe filmare. Și mă enervează și nu prea pot să filmez Minecraft. Deci dacă aveți voi niște sugestii cu niște programe mai bune de filmat, chiar vă rog să le lăsați în comentarii. Și vreau să zic că virgulă caut un designer care să știe să facă bannere, avatare, thumbnail-uri și atâta. Deci, da. Cam atât a fost cu acest giveaway, extragerea giveaway-ului. Eu am fost Alex și până data viitoare vă spun bye bye. Pa!